Locuiesc în Osaka, Japonia, și merg deseori la metrou pentru a ajunge la muncă de dimineață. Într-o zi, când așteptam metroul, am observat un cerșetor care stătea într-un colț, murmurând cuvinte pentru sine atunci când oamenii mergeau pe lângă el. Ținea un pahar în mână și părea că cerea oamenilor bani. O femeie mai plinuță a trecut pe lângă cerșetor și l-am auzit spunând porc. Wow, am gândit. Acest cerșetor insultă oamenii, iar el se așteaptă să primească bani? Apoi, un om de afaceri înalt a trecut pe lângă cerșetor, iar acesta a spus: Om. Om. Nu pot argumenta asta. Evident, el era om. În ziua următoare, am ajuns mai devreme la metrou și aveam ceva timp liber, așa că am decis să stau aproape de cerșetor și să-i ascult murmurele stranii. Un om slab, tras la față, a trecut pe lângă cerșetor și am auzit cum a spus vacă. Vacă? Am gândit. Omul era prea slab pentru a fi vacă. Arăta mai mult ca un curcan sau găină pentru mine. După un minut, un om gras a trecut pe lângă el, iar acesta a spus cartof. Cartof! Cream că le spunea porc oamenilor grași. În acea zi, la muncă, nu m-am putut opri în a mă gândi la acel cerșetor și comportamentul său. Am tot încercat să aflu logica din spatele cuvintelor lui. Poate are un fel de abilitate, am gândit. Poate știe ce acești oameni au fost într-o viață anterioară. Am observat acel om de foarte multe ori și am început să mă gândesc că teoria mea era corectă. Adesea, îl auzeam spunându-le oamenilor lucruri ca iepure, ceapă, oaie sau roșie. Într-o zi, curiozitatea m-a făcut să-l întreb ce se întâmplă. În timp ce mă îndreptam spre el, acesta s-a uitat la mine și a zis pâine. I-am pus câțiva bănuți în pahar și l-am întrebat dacă are vreo abilitate sau ceva de genul. Cerșetorul a zâmbit și a spus: Da, într-adevăr, posed o abilitate. Este o abilitate pe care am început să o posed cu ani în urmă. Dar nu este ceea ce te aștepți. Nu pot să prezic viitorul sau să citesc mințile sau ceva de genul ăsta. Atunci, care este abilitatea ta? Am întrebat. Abilitatea pe care o posed este de a ști ultimul lucru pe care l-ai mâncat, a spus. Am râs deoarece am realizat că avea dreptate. El a spus pâine. Ultimul lucru pe care l-am mâncat la micul dejun a fost o felie de pâine prăjită. M-am îndepărtat scuturând din cap. Dintre toate abilitățile posibile pe care cineva le poate avea, aceasta se pare că este cea mai inutilă.